Glorificat să fie Dumnezeu, Tatăl nostru, Domnul Iisus Hristos, prin Duhul Sfânt care locuiește în sânul Bisericii și în locul acesta astăzi. Amin. Am stat deja la o masă îmbelșugată, plină de Cuvântul lui Dumnezeu, care ne-a hrănit sufletele noastre, aducându-ne aminte că Hristos este pâinea vieții. El este adevărata băutură. Cine mănâncă din El, cine bea din El, nu mai are nevoie de puțurile crăpate ale acestei lumi, cu falsele ei băuturi care satisfac pentru o vreme, dar apoi te lasă mai gol. Am găsit izvorul apelor vieții și în el avem tot ce avem nevoie. Aș dori la tot ce a fost să adaug doar un scurt cuvânt legat de acest moment special în care suntem adunați cu un prilej special. Și vreau să vă aduc aminte că astăzi nu îi sărbătorim pe Chies și faptul că El este îmbrăcat în haină albă înaintea botezului. Nu sărbătorim pe Daniel și faptul că El este îmbrăcat în haină albă înaintea botezului. Astăzi sărbătorim mântuirea pe care Dumnezeu a purtat-o în sânul părtășiei Sfintei Trăimi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt din veșnicie, despre care Dumnezeu Tatăl a vorbit adeseori, în multe feluri, prin profeți, de-a lungul veacurilor, și pe care a săvârșit-o, atenție, în mod desăvârșit, prin Domnul Iisus Hristos, Fiul Său, pe care L-a trimis în lume, la vremea hotărâtă de El, să se nască, să viețuiască pe acest pământ, în trup asemenea nouă, dar fără păcat, să lucreze pentru scurtă vreme, aplecându-se nu doar spre nevoile spirituale ale omului, ci și spre trupurile oamenilor, spre rănile lor emoționale, dovedind că anul de îndurare a lui Dumnezeu a început, că împărăția lui Dumnezeu și puterile veacului viitor au coborât prin El. Și apoi pecetluind această inaugurare a împărăției cu jertfa sa, cu sângele Său. Dovada că jertfa a fost primită, că păcatul întregii lumii, al tuturor celor care cred, a fost ispășit prin moartea aceluia unul singur care nu merita moartea. Dovada a fost atunci când Dumnezeu L-a înviat pe Hristos din morți. Și El s-a înălțat la dreapta lui Dumnezeu. Și acolo, la dreapta lui Dumnezeu, stă și astăzi. Cum spunea fratele înainte, mijlocii, 24 de ore din 24. Conducând biserica prin Duhul Său cel Sfânt și prin oamenii plini de Duh care îi se pun la dispoziție și căutând prin biserica Lui să ducă mai departe anul de îndurare al Domnului în lumea aceasta, până la vremea când va veni și partea cealaltă, împlinirea ultimei părți a profeției din Isaia, ziua de mânie, neanunțată de Hristos, deoarece a lăsat deschis viitorul, ca să simțim chemarea pe care El o face, să participăm împreună cu El, alăturându-ne lucrării Lui și pășind pe urmele Lui. Nu știu câți dintre dumneavoastră vă aduceți aminte de vremea, dacă ați trăit-o în forma aceasta, în care copii fiind, cu sacul cu nuci desfăcut la gură, lângă sobă, poate împreună cu bunicii, cu ciocanul în mână sau o piatră mai mare, v-ați pus la spart nuci. Și într-un lighean sau într-un vas mai mare, strângeau sângurii, iar pe un covor sau pe un rest de nylon se adunau cojile de nuci. După aceea, strângeam frumos nucile și le puneam în dulap, iar ligheanul cu sângurii mergeam și l-aruncam afară. Așa? Nu.
taman invers se întâmplau lucrurile. Este foarte interesant că în creștinismul actual am ajuns să îl definim ratând de adeseori miezul lui. Să păstrăm cojile și să ne lăudăm cu ele și să uităm miezul adevăratului creștinism. Este interesant că în creștinismul actual și botezul este atins de acest flagel care bântuie în creștinismul actual. Am ajuns să ne bucurăm de lucruri care nu bucură inima lui Dumnezeu. Să ne impresioneze lucruri care nu îl impresionează pe Dumnezeu. Și să nu mai știm să rămânem în uimire, în fascinație, înaintea lucrurilor care umesc nu numai pe oamenii care au ochi deschiși, ci cerul întreg, îngerii, serafimii și iadul într-un alt mod. Am ajuns să nu mai fim fascinați de frumusețea Mântuitorului nostru, dar să vorbim de mărimea clădirilor noastre, să vorbim de frumusețea programelor noastre, să vorbim despre stilul de închinare, de cântare, de muzică, să ne lăudăm că un fel de a aborda lucrurile este superior altuia, să ne lăudăm cu numărul nostru, să ne uităm la lucruri exterioare care izbesc privirea și să uităm că Hristos nu pe acestea a venit să ne aducă. Botezul, spuneam, este și el atins de acest flagel. De oriunde te întorci în creștinism, întâlnești această pacoste a păstrării cojilor și a aruncării miezului. Așa că doresc doar puțin, făcând referire la câteva texte din Scriptură, cei care veți avea dorința, veți putea să le adânciți mai departe acasă, doresc să vă aduc aminte de miezul credinței noastre și de miezul acestui eveniment pe care astăzi îl sărbăm și care îl sărbăm, dar dacă îl sărbătorim ca o formă exterioară, încercăm să mestecăm coji de nucă și ne vom înneca în ele. Dar dacă îi pricepem adevăratul miez, dacă îi pricepem esența, vom trăi bucuria aceea pe care o trăiește cerul alături de voi astăzi, de noi astăzi. Căci cerul este în sărbătoare împreună cu noi toți cei care astăzi ne-am adunat la sărbătoare. Este botezul important? Dacă Domnul Iisus Hristos s-a botezat, El cel care nu avea nevoie să se boteze, da, botezul este important. Dacă El cel fără păcat, când și-a asumat trupul nostru, și-a asumat și forma aceasta, ritualul acesta exterior al botezului, ca să se împlinească tot ceea ce era drept de împlinit. Dacă El care nu avea păcate de mărturisit, dacă El care nu putea să aducă mărturii precum mărturia fratelui Daniel, a trecut prin apa botezului ca să împlinească ceea ce trebuia împlinit. Cu siguranță, botezul este important. Este botezul necesar? Domnul Iisus Hristos nu doar l-a înfăptuit. Când Matei, unul dintre evangheliști, mâna de Duhul își încheie Evanghelia. O încheie cu cuvintele Domnului nostru prea iubit, care spune: toată autoritatea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Mergeți în toată lumea, propovăduind Evanghelia la orice făptură, faceți ucenici din toate națiunile și apoi botezați-i în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Și apoi învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit eu. Hristos a lăsat porunca botezului.
propovăduiți-le Evanghelia celor care vor crede în Hristosul Evangheliei. Celor care, prin credința lor, pocăindu-se de păcate și întorcându-se de la felul lor deșert de viețuire spre un fel înnoit de trăire cu Dumnezeu. Celor care, prin credința lor, se vor scufunda în realitatea Sfintei Trăiri și a Dumnezeului Tatăl, Fiu și Duh Sfânt, care lucrează pe pământ cu putere. Celor care se vor deschide în felul acesta lucrării pline de forță a puterilor veacului viitor în sufletul lor, în Duhul lor și în trupul lor, cum spunea fratele Daniel. Acestora, administrațiile și botezul, ca un semn exterior al ceea ce Dumnezeu a lucrat în lăuntrul lor. Prin Evanghelie și prin lucrarea Duhului Sfânt, suntem botezați în realitatea Dumnezeului veșnic. Iar prin hainele albe, prin scufundarea în apă, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, suntem scufundați, mărturisim scufundarea aceasta pe care au văzut-o doar îngerii, Dumnezeu din cer și, evident, demonii și iarul întreg. Este un semn exterior a ceea ce Dumnezeu a lucrat în lăuntrul nostru. Chis, Daniel, dacă ceea ce se întâmplă aici nu este semnul exterior a ceea ce Dumnezeu a lucrat în lăuntrul vostru, atunci suntem la teatru, suntem la spectacol. Și încă unul dintre acelea care nu se alege cu ovații și cu flori la final, ci cu pedeapsă veșnică. Îmi amintesc cât de zguduită a fost în vremea liceului, eram în liceul Baptist în Oradea, a doua generație, și un coleg al meu din prima generație a venit la un moment dat la ora de capelă și plângând a mărturisit cum crescut în familie de pocăiți s-a îndepărtat de Dumnezeu. S-a botezat pentru că era dorința părinților și era la modă în biserică și între tineri, probabil luat de un val din ăsta de tineri, că se mai întâmplă așa în bisericile noastre. Dar, spune el, abia acum, și a început să relateze, m-am întâlnit cu Hristos. Dacă nu mă întâlneam cu Hristos, botezat, mergeam direct în iad. Botezul, ca semn exterior, a ceea ce Dumnezeu a lucrat în lăuntru, are o mare putere. Și în cer, și pe pământ, și în viața bisericii, și mai ales în viața noastră. Dar dacă nu are acea susținere, acea temelie, acea fundație a întâlnirii cu Hristos, care să vă schimbe viața pentru timp și pentru eternitate, botezul este cea mai mare auto-amăgire pe care o poate cunoaște un om. Pentru că atinge și viața lui în viacul acesta, nu se poate bucura nici de plăcerile lumii, că este în biserică, e botezat. Și nu poate să se bucure nici de adevăratele plăceri ale viețuirii împreună cu Dumnezeu, pentru că nu l-a întâlnit pe Dumnezeu. Se înșală singur. Îl proslăvesc pe Dumnezeu în încrederea că, pe baza mărturiei voastre, pe baza modului în care am ajuns să ne cunoaștem înainte, fratele Doru a făcut același lucru în relația cu fiecare dintre voi. Cei din jurul vostru mărturisesc lucrul acesta. Astăzi nu suntem într-un spectacol. Astăzi trăim o realitate. Hristos i-a mântuit și pe Daniel și pe Chers, care și-au pus încrederea în El, și Hristos este acela care astăzi îți vorbește și ție. El poate să te mântuie și pe tine. Hristos are și astăzi putere în viața mea. Mântuirea Lui, pregătită la cruce, câștigată la cruce, împotriva iadului întreg, împotriva zapisului cu datoriile tale în relația cu Dumnezeu, cu ceea ce te despărțea de Dumnezeu. Biruința Lui, câștigată la cruce, este astăzi a ta. Dacă prin credință te legi de El, îl ceri în viața ta, îl chemi în viața ta și proclam adevărul cuvântului lui Dumnezeu care spune: oricine va chema numele lui Dumnezeu
astăzi, 10 februarie 2013, în sânul Bisericii Eclesia, de aici din Eindhoven, va fi mântuit. Oricine va chema numele Domnului, va fi mântuit. Dacă ai nevoie de El, cheamă, strigă, este aproape, e gata să-ți răspundă. Nu intru în alte lucruri care țin de botez. Am atins aspectul care era cel mai important. Însă vreau să închei cu această provocare. Frați scumpi, surori dragi în Hristos, noi cei care ne-am pus încrederea în singurul care poate să mântuiască, amintiți-vă, creștinismul nu înseamnă frecventarea adunării. Creștinismul nu înseamnă milostenie, nu înseamnă agaparul tău, nu înseamnă ritualuri. Creștinismul nu înseamnă a-ți liniști conștiința. Mai apropiindu-te din când în când și în afara duminicii de cuvânt, ca să mai citești. Toate lucrurile acestea țin de creștinism și de formele lui. Dar creștinismul înseamnă Hristos și urmarea lui Hristos. Dacă îl urmezi pe Hristos, dacă te silești să-L urmezi pe Hristos, uneori pășind, alteori alergând, alteori zburând, alteori târându-te, dar mergi pe urmele lui Hristos, atunci trăiești creștinismul. Ești pe urmele celui care s-a înălțat în slavă și vei ajunge acolo unde ajungi și El, prin Harul lui Dumnezeu. Și puterea lui Dumnezeu te păzește până în ziua arătării lui Hristos, când te va lua să fii împreună cu El în slavă. Ești pe urmele lui Hristos. Ești pe urmele lui Hristos. Nu duminică. În fiecare zi. Pentru voi, dragii mei frați, în Domnul, aș vrea să vă aduc aminte, așa cum vi s-a amintit deja, încă de la începutul întâlnirii noastre, acest ritual, căci e un ritual exterior, care capătă putere din realitatea interioară a relației cu Dumnezeu. Este un ritual de inițiere. De inițierea voastră într-un legământ cu Dumnezeu, într-un legământ cu adunarea locală, într-un legământ al uceniciei. Întrebarea mea pentru voi este: v-ați cântărit bine costurile? Sunteți convinși să lăsați în urmă ceea ce mărturisiți că ați lăsat? Să nu vă mai întoarceți la ceea ce ați părăsit, ci să vă aruncați înspre Hristosul care este înaintea voastră. După cum este înapoi a voastră la cruce, după cum este deasupra voastră în slavă și de desubtul vostru susținându-vă prin puterea Lui, sunteți gata să alergați în cursa aceasta a credinței, în alergarea aceasta care vă stă înainte? Cea mai bună garanție în alergarea pe calea credinței este să înaintezi tot timpul. Să nu te oprești. Să nu stai în cumpănă. Să înaintezi tot timpul. Cum spuneam, uneori pășești, alteori alergi, alteori zbori, alteori te drăști. Dar mereu înainte. Mereu înainte. Un singur verset vă las vouă în încheiere din 2 Petru, capitolul 1. 2 Petru, capitolul 1. După ce Petru, prin Duhul, puteți să citiți de la versetul 3 până la versetul 11, tot acest paragraf acasă, după ce Petru aduce aminte că mărturisirea credinței nu este suficientă ca să rămâi în mântuirea lui Hristos. Trebuie cu credința să împletești virtutea, cu virtutea cunoașterea, cu cunoașterea înfrânarea, cu înfrânarea răbdarea, cu răbdarea evlavia, apoi dragostea frățească și dragostea de toți oamenii. Spune cuvântul lui Dumnezeu în versetul 10, de aceea, fraților, de aceea, Daniel, de aceea, Chies, străduiți-vă chiar mai mult să vă întăriți chemarea și alergarea voastră, pentru că făcând aceste lucruri, nu vă veți împiedica niciodată.
Nu vă zbateți cu întrebări, pierd sau nu pierd mântuirea. Trăiți în așa fel încât astăzi să întăriți chemarea și alergarea voastră. Mâine să întăriți chemarea și alergarea voastră. Poi mâine să întăriți chemarea și alergarea voastră și nu veți avea astfel de probleme. Pentru că dacă zi de zi rămâneți în Hristos, dacă zi de zi rămâneți în Cuvântul lui Hristos, dacă zi de zi rămâneți în ascultarea de poruncile lui Hristos, în călăuzirea Duhului lui Dumnezeu, dacă zi de zi vă întoarceți cu alunecările voastre la cruce, unde sângele lui Hristos curățește și astăzi, vă veți întări chemarea și alergarea voastră. Nu vă jucați pe marginea prăpăstiilor. Nu vă jucați în locuri alunecoase. Rămâneți pe mijlocul cărărilor neprienirii. Străduiți-vă, siliți-vă, dați-vă toată silința, nevoiți-vă să rămâneți în Hristos. Și El va rămâne în voi, va rodi prin voi și veți fi biruitori prin acela care vă iubește. Mă rog astăzi un singur lucru. Mă rog ca Hristos să se proslăvească prin viața lui Daniel și prin viața lui Chies. În sânul acestei biserici, în mijlocul colegilor, a prietenilor lor, în mijlocul cunoscuților, să strălucească lumina Evangheliei lui Hristos prin viețile lor transformate, prin modul în care zilnic își întăresc alergarea lor pe urmele lui Hristos. Și Dumnezeu vă va primi cu brațele deschise la vremea potrivită în slavă, spunându-vă: bine, rob bun și credincios. Așa să vă ajute Dumnezeu. Amin. Amin.